Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la prima lună de vară, la lectura generală pentru iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici și care mă susțineți prin comentariile voastre frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de-al minter vă readuc aminte, pentru a vă manifesta susținerea și aprecierea față de acest conținut, faceți uz de instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, comentarii, like, hype sau super like, da? În felul acesta voi puteți să vă exprimați sprijinul, cum am mai spus, și aprecierea față de ceea ce fac eu aici. Bun, dragilor, începem prima lună de vară. Avem și solstițiul de vară care începe pe 21 mai, când schimbăm și zodia, intrăm în zodia racului. Dar, din punct de vedere astrologic, am făcut așa o mică sinteză, o mică concluzie, ca să nu vă plictisesc cu tot felul de termeni tehnici care țin de astrologie. Luna iunie, dragilor, este o lună nu foarte liniștită. De ce? Energiile se mișcă de multe ori într-un ritm alert și chiar în mai multe direcții. La nivel global, ca să spunem așa, mai ales în prima parte, pot apărea tot felul de informații, schimbări de direcție, discuții, parcă toată lumea așa încearcă să înțeleagă încotro ne îndreptăm. Mijlocul lunii lucrurile devin un pic mai personale. De ce? Pentru că apar emoții, nevoia de siguranță, anumite situații care ne fac pe toți să ne întrebăm mult mai clar de fapt ce avem nevoie cu adevărat. Ca să ne găsim poate direcția sau ca să ne simțim mai în siguranță. Finalul lunii, spre finalul lunii, de fapt, lucrurile încep să se mai adune așa și devin mai serioase, pot apărea decizii, concluzii, momente în care nu prea se mai poate amâna nimic. Așa că, concluzie finală per general, luna iunie este luna în care lucrurile nu mai pot rămâne la fel. Se clarifică direcții, se schimbă perspective și chiar dacă procesul acesta poate părea foarte intens, logic, uneori poate chiar confuz pe alocuri, la final fiecare dintre noi ajungem mai aproape de adevărul fiecăruia dintre noi. Așa că deciziile nu se mai pot evita. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor din Balanțe, luna iunie este o lună în care relațiile, oamenii din jurul vostru joacă un rol foarte important. Pot apărea clarificări legate de parteneriate, de modul în care voi vă raportați la ceilalți. Învățați să puneți mai bine limite și să alegeți mult mai atent cu cine mergeți mai departe, indiferent de domeniu. Dacă vorbim strict de muncă, pot apărea tot felul de colaborări, de discuții, de negocieri importante. E o perioadă în care nu prea mergi singur, ci ai nevoie de sprijin sau de parteneriate serioase. Totuși, trebuie să fiți un pic atenți la echilibru și la cum împărțiți, ca să spun așa, responsabilitățile. Pe partea banilor, pot exista venituri tot așa, prin colaborări sau prin intermediul altor persoane, iar în același timp este important ca voi să fiți atenți la ce semnați, la ce acorduri faceți, înțelegeri și la detalii, pentru că nu totul este la fel de clar cum pare la început.
Dacă vorbim de cuplu, de relație, da? Cei care vă aflați într-un cuplu, este o lună de clarificări. Se discută mult mai serios despre o anumită implicare, despre echilibru de relație, despre viitorul vostru. Voi aveți șansa să vedeți mult mai clar dacă relația voastră este una stabilă sau nu. E o perioadă în care nu mai puteți merge cu jumătăți de măsură. Dacă vorbim de cei singuri, la voi, dragilor, pe plan sentimental apar întâlniri, interacțiuni interesante, dar și nevoia de a alege mult mai conștient pe cine atrageți în viața voastră. Există această nevoie ca celălalt cumva să vă oglindească nevoile voastre emoționale, da? Să răspundă la aceste nevoi. Este adevărat, puteți avea, să zicem așa, pot apărea relații, dar nu toate sunt stabile pe termen lung. Zise toate acestea din punct de vedere astrologic, cei care mă urmăriți știți că fac această mică introducere pentru a corela, să vedem ce spun cărțile și ce spune astrologia. Începem și cu cărțile noastre. Prima săptămână din iunie. Trebuie să fiți un pic mai atenți la locul de muncă, la jobul pe care voi îl aveți, la responsabilitățile pe care voi le aveți și în special cei care lucrați poate într-un office, într-un birou, nu neapărat, dar în general trebuie să fiți un pic mai atenți la munca pe care voi o faceți. În prima săptămână, a doua săptămână, o reîntoarcere la bază, o reîntoarcere la ce este poate cu adevărat important pentru voi, la lucrurile basice, la lucrurile simple. Aici puteți adapta, poate să fie pe orice domeniu. Cea de-a treia săptămână vine cu timpuri nu tocmai sigure. Aveți nevoie de un plan, nu acționați haotic în a treia săptămână, indiferent de domeniu al vieții. Și o victorie, încheiați luna cu o victorie importantă, o victorie cu V mare. Haideți să vedem și care este energia voastră generală, dragilor, din balanță pentru luna iunie. Care este energia pentru dragii mei? Opa! Ia să vedem. Potențial. O energie interesantă, dragilor, pentru voi. Se pare că este o perioadă în care este foarte important să vă activați adevăratul vostru potențial, să vă recunoașteți ce capacități aveți, ce resurse aveți, ce abilități aveți. Sunt lucruri pe care nu le-ați folosit pe deplin, sunt anumite abilități ale voastre pe care le-ați ținut în pauză, uitate. Poate că vine o etapă așa de susținere. Vine o etapă în care este foarte important să aveți mai multă încredere în voi, în puterea voastră interioară, în emoțiile voastre neexprimate, chiar dacă lucrul ăsta poate să creeze anumite tensiuni. Însă, pot scoate la suprafață, și cred eu că asta este cel mai important, pot scoate la suprafață o eliberare. Începutul unei eliberări, a ceva ce voi țineați în interiorul vostru. Nu știu, poate putem vorbi și la abilități fizice. Dom'le, eu mă principam la calculatoare, am lăsat-o, acum sunt ospătar că n-am avut încotro. Am dat un exemplu. Te reîntorci la abilitățile tale. Și este un început. Pe de altă parte, putem vorbi de asemenea de acele lucruri care, cum să spun eu, te redescoperi pe tine cu emoțiile pe care le-ai ținut reprimate în interiorul tău, neexprimate. Și ajungi în faza în care începi să le scoți la suprafață. Este o expansiune importantă. E adevărat, nu poți să spui, dom'le, e lipsită de tensiuni. Vine posibil și cu aceste lucruri, dar sunt resurse interioare neactivate în voi, care pot fi folosite mult mai eficient.
indiferent că vorbim la partea fizică, la propriu sau partea asta poate mentală, partea voastră internă. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem. Să știți că, din câte văd eu aici pe plan profesional, aveți o... Zodiile de apă, nu știu dacă vă spun ceva, Rac, Pești sau Scorpion, este cineva care vă cam calcă pe bătături, posibil. Și căreia voi cumva, să zicem așa, ori nu i-ați răspuns în consecință, îndurați, ca să spun așa, cu acest 3 de spade. Un 3 de spade pe partea muncii îmi indică o problemă mai mult de dezamăgire, o problemă de conflict la locul de muncă, probabil o colaborare care nu merge cum voi v-ați fi așteptat, o dezamăgire vis-a-vis de un coleg sau de un șef, de un proiect important care nu a avut pur și simplu succes. Pe de altă parte, putem vorbi de o trădare sau o lipsă de sprijin, mare atenție, care de asemenea îți afectează munca. Dat fiind că avem și acest 6 de cupe către final, aș spune că bine ar fi ca voi să realizați acest lucru. Este posibil ca această energie să aibă un rol, să provoace, să zicem, această dezamăgire, această energie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, dar cred eu că dacă voi, de exemplu, aveți ca și ascendent una din aceste energii, aici lucrurile se schimbă. Faptul că voi sunteți foarte empatici, faptul că voi sunteți foarte compasivi, faptul că voi poate sunteți prea sensibili la anumite critici, vă face să suferiți, vă face să aveți această dezamăgire și să vă afecteze cu atât mai mult. Tind să cred că este vorba de acest lucru, pentru că este, cum să spun eu, odată ce ești mult prea sensibil că la critici, eviți conflictele, care de multe ori sunt necesare, mare atenție, nu orice conflict este rău. Câteodată e bine să te pui drept, să nu mai stai în poziția ghiocel, pe și să ceri lămuriri. Da? Posibil ca voi să puneți emoții altora mai presus de propriile voastre nevoi și riscați, desigur, să fiți exploatați și să aveți parte de acest 3 de spade. Tocmai de aceea, pe parcursul lui iunie, cu acest 6 de cupe, mie cărțile îmi transmit că un mesaj foarte important, și anume, încercați să, cum să spun eu, să nu idealizați situații din trecut. Încercați să ieșiți din zona asta care deja s-a întâmplat. Încercați să trăiți prezentul, încercați să schimbați ceva. Cum am mai spus, nu toate conflictele sunt rele. Poți intra, de exemplu, într-o zonă conflictuală în momentul în care tu îți susții punctul de vedere, mai ales dacă are și este foarte bine argumentat. Asta nu înseamnă că evităm orice natură de conflict. Pentru simplu motiv că nu vrem să-i deranjăm pe ceilalți, pentru simplu motiv că nu vrem să fim percepuți într-un anumit fel. Dar asta va depinde foarte mult de voi. Dacă veți lăsa aceste obiceiuri în urmă sau nu. Mergem mai departe, pentru că se pare că persistă de ceva vreme pe partea asta a muncii. Pe partea bănuților, dragilor, voi aveți șansa să câștigați o sumă de bani.
Dar ce este foarte interesant, acest 2 de spade. Chiar dacă îi veți câștiga, cumva sunteți destul de indeciși. Nu știți dacă să faceți o investiție sau să o amânați. Sau pur și simplu încercați să evitați, parcă să vă uitați mai clar ce faceți cu banii ăștia. Nu știu care este. Este o contradicție aici, pentru că mie mi-apare acest 7 de bâte. Deci e clar că vorbim de un moment în care voi chiar faceți o negociere foarte, vă luptați pentru ea, că e pentru un contract financiar, că e pentru menținerea unei anumite situații financiare, te lupți să menții, să crești chiar vis-a-vis de o situație, în așa fel încât să câștigi, să crească un anumit câștig. Deci există o luptă în care tu te impui și în care reușești și câștigi. Cu toate astea apare acest 2 de spade. Apare acest 2 de spade, e un câștig. Ceva se finalizează cu succes și poate chiar să vă vină, nu știu, că vine o primă, că vine un bonus, că vine un venit dintr-o vânzare reușită, poate. Da? Ceva care ție să-ți consolideze foarte bine resursele. Dar, pe de altă parte, apare, cum am mai spus, acest 2 de spade care vă pune în dilemă. Vă arată ușor indeciși. Ce faceți cu banii, cu resursa respectivă, parcă o să fiți un pic așa, o investesc în ceva, o amân, parcă nu știu, apare această indecizie la voi. Poate că nici nu o să vă vină să credeți, posibil și la asta să fie, se mai întâmplă. Pe partea cuplului avem 10 de monede, pași de spade. Aici voi puteți să fiți. Dragilor, e cineva aici care vrea să-și păstreze o anumită independență în relație. Să aibă propriul său spațiu, că sunteți voi, că e perechea voastră. Cumva există o energie în care există respect între voi, chiar și maturitate, aș spune, și chiar și stabilitate, dar cumva relația parcă nu este bazată neapărat pe dependența unul de celălalt. La voi, dragilor, se pare că cu 10 astea de monede, cuplul vostru este unul destul de stabil, aveți o relație de durată, posibil chiar și familie, casă, ați construit lucruri în comun, aveți, nu știu, o anumită siguranță, poate materială cât și emoțională, cumva aveți o bază. Dar totuși acest pași de spade schimbă puțin energia. De ce? Pentru că mi arată de atenție, vigilență, suspiciune uneori. Faptul că se observă tot, se analizează tot. Ori că voi nu aveți încredere completă în partener sau invers, sau există cineva care urmărește mai mult reacțiile celuilalt. Și asta poate să aducă o comunicare destul de tensionată. Poate să aducă, nu știu, nevoia de a clarifica anumite lucruri. Posibil ca unul dintre voi să nu spuneți tot ceea ce voi simțiți. Că vă spionați pe social media, că vă verificați, că începeți o conversație, dar nu duceți la bun sfârșit. Există o anumită tensiune la nivel mental în relația voastră. Chiar dacă cu acest 9 de monede, care zic eu că este destul de important aici, cum am mai spus, vorbim de independență. Ci unul dintre voi care a învățat cumva să îi fie bine și singură.
Voi aveți potențial și un potențial chiar bun, stabil, dar este unul dintre voi care păstrează o anumită distanță emoțională. E ca și cum ar zice, nu știu dacă sunteți voi sau e perechea voastră, e ca și cum ar zice, dom'le, eu vreau relație, dar nu vreau să mă pierd pe mine, sau să existe o relație bună poate doar în aparență, de ce nu? Pentru că sunt multe gânduri nespuse, sunt multe observații, sunt multe verificări și apare necesitatea asta de spațiu personal. Aici vorbim de o energie destul de matură, să știți. Depinde foarte mult de voi. Pentru că voi ați construit deja ceva. Nu e ca și cum, dom'le, intru într-o relație că n-am avut încotro, ci a fost o alegere pe care ați făcut-o. Doar că aici cineva nu vrea să-și sacrifice propria independență, analizează foarte mult lucrurile și nu se comunică anumite trăiri, anumite necesități. Iar dacă puteți să treceți peste asta, eu zic că lucrurile se pot rezolva. Așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic la voi, dragilor, în relație este o lună de clarificări, în care nu mai merge cu jumătăți de măsură. Asta este clar. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, de asemenea, aici puteți fi foarte bine voi, pentru că e un rege de spade. La voi, dragilor, luna iunie e un moment, aș spune, chiar de împlinire personală și emoțională, pentru că puteți atrage relații armonioase, aveți o vibrație pozitivă și mai ales atunci când voi vă simțiți bine cu voi. Da, când voi vă simțiți bine cu voi, atunci vă simțiți bine și cu ceilalți. Iar lucrul ăsta poate să creeze șanse frumoase ca voi să experimentați conexiuni mai sincere, mai durabile. Chiar probabil că o să fiți un pic între ciocan și nicovală, ca să zicem așa, nu știu, cred că e prea mult spus. Dar acest 2 de monede pe plan sentimental pentru cei care sunteți singuri îmi arată posibilitatea ca voi să fiți puși în situația de a alege între două persoane, între două șanse de relație, da? Chiar întâlniri cu persoane diferite. Poate că unii dintre voi aveți, cum să zic eu, aveți acea putere intelectuală, acel discernământ atunci când veți alege un anumit partener. Nu veți face așa, ne luând în calcul anumite aspecte. Veți fi foarte analitici, foarte atenți pe cine alegeți, nu vă grăbiți să intrați într-o relație și cred că ce este cel mai important, dat fiind că avem și acest rege de spade aici, vă veți folosi experiența voastră de viață pentru a evita greșelile, dar de avut veți avea întâlniri și aș mai spune ceva în plus aici. E posibil ca o prietenie de multă vreme să aibă șansa să se transforme în ceva mai mult. Sau cel puțin una dintre oportunități. Haideți să vedem și ce mesaj spiritual am pentru voi, dragilor, din Balanță, luna iunie. Care este mesajul spiritual pentru dragii mei din Balanță? Ia să vedem. Învață să călărești valurile vieții. Atunci când dai față în față cu perioade dificile, ai două lucruri. Poți ori să lupți împotriva curentului, ori să te lași purta de el. Așa că întreabă-te pe tine cum e mai bine să-ți consumi energia luptându-te împotriva ei
nu-ți fă asta ție însuți. Am încercat așa o traducere mai mot-a-mot, dar acum, dragilor, este de fapt un îndemn spiritual care vă spune că de multe ori, atunci când valurile vieții simțim că ne dărâmă de fapt, este mult mai bine să te lași purtat de ele, să te adaptezi din mers, decât să te lupți împotriva schimbării. Așa că probabil că luna iunie va fi o lună de acest gen, în care lucrurile trebuiesc puse la punct într-o manieră poate mai brutală, mai neașteptată și să nu vă opuneți practic schimbării. Să nu vă opuneți practic schimbării și pentru că e posibil să consumați o energie care ați putea o folosi în scopuri mult mai benefice pentru voi. Așa că nu vă faceți vouă rău singurei. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele așa pe general pentru luna iunie. Vedem ce mai apare pe parcurs la lecturile săptămânale, dar până atunci eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.